Termenul limită fixat de Donald Trump Iranului pentru deschiderea strâmtorii Hormuz aproape a trecut. În doar câteva ore vom afla dacă Trump se va ține de cuvânt și dacă Iranul nu va deschide strâmtoarea Hormuz, va ataca infrastructura energetică a Iranului așa cum a promis. Fie vom vedea din nou pe Trump că va face un taco, adică va da din nou înapoi și va extinde acest termen pentru încă câteva zile sau cine știe până când vrea el. Un moment foarte important pe care îl vom discuta în acest video pentru economia globală, pentru toate țările la nivel geopolitic și pentru piețele financiare, deoarece orice direcție se va duce acest război în orele următoare va avea un impact destul de mare. Vom discuta aici toate scenariile, așa că rămâneți până la final. Dacă sunteți nou aici pe canal, analizăm partea geopolitică și piețele financiare de foarte multă vreme pe acest canal de YouTube. Și cred eu că informația este una destul de bună, pe care o voi da și în acest video. Bun, înainte să începem, luăm o gură de cafea aici, rapid. Și vorbim despre Taco Trump, să vedem ce va decide astăzi. Decizia ar putea fi undeva spre ora 3 dimineața, ora României, asta ca să știți și voi, să vă pregătiți, dar teoria mea e că vom vedea ceva semnale și înainte, adică înainte de această decizie și acest deadline. Nu cred că vom aștepta până la ora 3 dimineața, ci cred că înainte putem vedea lucruri interesante. Dar înainte să discutăm și despre scenarii și cum va evolua piața financiară în orice scenariu de acum încolo și cum ar trebui să ne pregătim, hai să vedem ce a zis de fapt Donald Trump aici despre acest deadline, acest termen limită pe care l-a fixat. Țineți cont, este un deadline pentru a ataca infrastructura energetică a Iranului. Din nou, o escaladare posibilă în acest conflict. Hai să vedem aici ce zice Trump și ne întoarcem. Da? This is a critical period. They have a period of, well, till tomorrow at 8 o'clock. I gave them an extension. They asked for an extension of 7 days, right? I said, Steve, give them 10 days. 10 days is up actually today, so I gave them 11, I guess, indirectly. I thought it was inappropriate the day after Easter. I want to be a nice person. They have till tomorrow. Now we'll see what happens. I can tell you they're negotiating, we think, in good faith. We're going to find out. We're getting the help of some incredible countries that want this to be ended because it affects them also. A lot of people are affected by this. But we're giving them till tomorrow, 8 o'clock Eastern Time. And after that, they're going to have no bridges. They're going to have no power plants. Stone Ages, yeah. Stone Ages. This is a critical period. Da, deci după cum ați auzit aici, Trump a zis că îi trimite în epoca de piatră pe iranieni dacă până la ora 3 dimineața, ora României, nu vor deschide strâmtoarea Hormuz. Asta a fost declarația făcută ieri de Donald Trump. Bun, hai să mai vedem aici câteva lucruri interesante și apoi mergem și la teoriile pe care vi le-am spus. Hai să vedem ce zic cei de la Fox News aici. And this Easter miracle is the defining moment of the war. And while holding on to the strait for weeks, Iran's starting to lose its grip. Traffic through Hormuz is at its highest level since the start of the war. Iraqi oil tankers have started sailing through. That's 3 million barrels a day back into the market. And a French commercial vessel went out. The president says the mullahs have been full of it. We've knocked out even their mine droppers. They don't have any mine droppers anymore, but they put them on other boats, and they could drop them. I'm not even sure they have any mines yet, by the way. I'm not sure. I'm personally, they say there might be 8. I don't know. I think there might be none because they're very good bullshit artists. That's why for 47 years they've been bullshitting other presidents, and they haven't done the job. The president says the mullahs just have to threaten to blow up the strait to hold it hostage. They don't even have to mine it. They just Ok, ce ne zice Trump aici și ce ne zic cei de la Fox News este că deja vedem ceva trafic prin strâmtoarea Hormuz față de cazurile precedente în care nu prea era, după cum ați văzut. Asta înseamnă că poate există o conversație acolo. Acum, teoria mea e că iranienii dau drumul cui vor ei în momentul de față prin strâmtoarea respectivă, dar mai ales acestor nave chinezești, da? Și alianților lor care vor să ducă petrol prin
zona respectivă prin strâmtoarea Hormuz, deoarece China are nevoie de foarte mult petrol, dar și alte țări asiatice și alți aliați, ok? Și de asta poți să mai vezi câteva nave trecând prin zona respectivă. Am văzut și ceva nave europene și din Statele Unite, dar destul de puține, deoarece le e frică de acele mine pe care iranienii le-au pus în acea strâmtoare. Deci le e frică cumva să piardă tot petrolul într-un eveniment neprevăzut. Bun. Deci asta ne-a zis Donald Trump și putem să observăm, dacă mergeți pe danielniță.ro, la secțiunea știri puteți găsi acest articol interesant. Ultimatumul lui Trump intră în faza decisivă. 3 scenarii pentru următoarele 24 de ore. Aveți link-ul în descriere pentru danielniță.ro. Și putem să vedem aici, termenul fixat este la ora 3:00 ora României, marchează un moment critic în evoluția conflictului cu Iran, potrivit informațiile de la Axios, Wall Street Journal și New York Times Eye. Și hai să vorbim despre scenarii. Scenariile mele personale sunt următoarele. Primul scenariu, și apoi o să dăm și probabilitate pe fiecare și cum ar putea reacționa piețele financiare și la ce mă aștept eu personal de la Taco Trump de aici, da? Scenariul numărul 1 ar fi următorul. Trump să facă, desigur, un taco, adică din nou să dea înapoi și să spună că deadline-ul ăsta, ok, a trecut, dar îl prelungește. De ce l-ar prelungi? Pentru că în continuare sunt discuții între Statele Unite și Iran, nu știm cu cine neapărat, cu unii lideri de acolo și că lucrurile până la urmă vor veni într-o zonă pozitivă și se va ajunge la un deal la un moment dat în timp, în 2-3 săptămâni, după cum ne-a zis Donald Trump că el ar vrea să termine acest război. Asta este scenariul numărul 1 și din punctul meu de vedere este cel mai plauzibil. Cel mai plauzibil este să auzim din nou un fel de negociere posibilă, puncte de negociere și toate cele și Donald Trump să le mai dea încă câteva zile celor din Iran și să nu atace infrastructura energetică a Iranului. Al doilea, desigur, ar fi un deal, adică un deal destul de clar între Iran și Statele Unite, deschiderea strâmtorii Hormuz, care nu va fi atât de ușoară, va dura probabil o săptămână, 2 până când se va deschide strâmtoarea și desigur în anumite condiții precum cei din Statele Unite să nu plătească niciun fel de tribut, să nu plătească niciun fel de taxă prin a trece prin strâmtoarea respectivă, să ajute la reconstrucția Iranului, după cum a zis și Donald Trump, el ar vrea să facă asta, ar vrea să reconstruiască Iranul și ar fi și păcat să le lovească zona de infrastructură de energie, pentru că aia ar fi mai greu de reconstruit și a zis că i-ar părea foarte rău să facă chestia asta. Da, dar asta ar putea intra într-un fel în deal-ul respectiv, dar ce nu vă spune lumea pe internet e că foarte posibil să se întâmple un deal și între Iran și Oman și să pună o taxă pentru strâmtoarea Hormuz, dar nu pentru Statele Unite, ci poate pentru celelalte țări, mai ales europene. Și aici, desigur, intrăm în teoria conspirației în care Trump a început tot războiul ăsta pentru a lovi în europeni. De ce? Dacă ați mai observat discuțiile și ce a mai zis pe la conferințele de presă, a fost foarte nemulțumit de faptul că ăștia europenii nu i-au dat Groenlanda, da? Și asta a zis cred că și acum câteva zile. Nu mi-au dat Groenlanda și uite acum unde am ajuns, da? Și desigur s-a luat întotdeauna de NATO. E foarte posibil Trump să ajungă la un deal cu Iranul, dar țări europene să plătească tribut de acum încolo dacă Omanul, care e acolo lângă și controlează și Omanul o parte din această strâmtoare cu Iranul, să facă un deal și să pună o taxă, da? Un tool, așa se numește în engleză, tools, adică nu se ridică bariera până când nu dai un tribut ca să treci prin zona respectivă. Ar putea fi parte dintr-un deal. Desigur, Donald Trump să se retragă din Iran, iranienii să-i dea și ceva lui Donald Trump și atunci ar putea fi destul de bine pentru ambele țări și destul de rău pentru celelalte, mai ales pentru zona europeană. Sigur, pentru aliații Iranului nu o să fie atât de rău, pentru China, pentru Rusia, pentru toți ăștia nu o să fie rău, doar ce fiind aliat, nici ea nu o să plătească nimic. Dar cred că și ăsta e un scenariu plauzibil, dar nu neapărat cel mai plauzibil momentan, ăsta e posibil să se întâmple mai târziu. Acum, cel mai neplauzibil scenariu, și în continuare nu-l cred, nu cred că Donald Trump e atât de dement,
să atace infrastructura energetică a Iranului. De ce? Pentru că asta va duce la o escaladare majoră și ulterior, după ce faci mișcarea asta, și iranienii vor ataca și ei cu rachete, nu numai țările din Golf, ci toată planeta, cel mai probabil. Acum nu știm neapărat câte rachete mai au iranienii, dar pare că au. Dar în scenariul ăsta, desigur, care din punctul meu de vedere este destul de scăzut în momentul de față ca Donald Trump chiar să se ține de cuvânt 100% și să atace infrastructura energetică, lucrurile sunt foarte rele, deoarece ulterior Trump o să trebuiască să ducă trupe în jurul strâmtorii Hormuz, dar și în interiorul Iranului și atunci ai avea nevoie de sute de mii de oameni pentru a putea avea o șansă de a câștiga războiul cu Iran. Deoarece v-am mai explicat, în mare parte din rachetele iraniene pleacă din munți, da? Și au munții respectiv care protejează foarte mult și e foarte greu să ajungi acolo. Și dacă ajungi și terestru e foarte complicat, deoarece sistemul întos e greu, știm foarte bine din luptele noastre pe care le-am avut cu turcii din trecut, când Ștefan cel Mare și Mircea cel Bătrân se apăra pe munți, da? Deci e foarte greu să ajungi în zona respectivă și asta va dura foarte mulți ani de zile și nu cred că își permite asta Donald Trump. Vine alegerile midterm și deja americanii sunt destul de nemulțumiți de treaba asta. Jared Kushner, care l-a împins un pic pe Trump în acest război, alături de Bibi Netanyahu și toți cei, dă un pic înapoi și spune că ar trebui să ia Trump un deal cu Iranul în perioada viitoare și cred că asta se va întâmpla. Da? Cred că până la urmă se va ajunge la un deal, dar nu imediat. Ce cred că se va întâmpla spre ora 3, ora României, dar eu cred că mai devreme de ora 3, cred că este foarte posibil să vedem din nou o extindere a acestui deadline, deoarece există o negociere. Deci e foarte posibil să vedem o negociere. Acum, în fiecare scenariu, cum ar putea reacționa piețele financiare? Bine, în primul scenariu, piețele financiare reacționează în felul ăsta. Dacă Trump extinde încă, nu știu, 7 zile, 10 zile, o lună, habar n-am, sau să ajunge la un mini ceasefire, că și asta s-ar putea întâmpla, se oprește lupta pentru o perioadă de timp, piețele financiare reacționează bine, dar nu foarte bine, deoarece conflictul încă e acolo, adică nu e terminat încă, da? Ce ar însemna? Ar însemna petrolul din nou corecție, asta ar însemna, probabil Brentul se va duce din nou spre $100, momentan undeva pe la 105, 106, chiar a fost 107 mai devreme. Ar însemna că equities, adică bursa ar urca, ai putea vedea S&P-ul pe la 6700, 6750 și ai putea vedea desigur și criptomonedele Bitcoin care ar putea urca din nou peste zona de 70.000, poate un seară 72, 73 după momentul ăsta, ok? Deci ar fi primul scenariu. Al doilea scenariu cu deal-ul, în care se face deal-ul și avem o oprire a războiului, atunci, da, probabil prețul petrolului va avea un dip destul de mare, dar nu vă așteptați să se întoarcă pe la $60 pe unde a fost, în niciun caz. Probabil va menține undeva între 80 și $90 petrolul după o corecție destul de mare. De ce? Strâmtoarea Hormuz nu va fi deschisă imediat. Știu ce s-a întâmplat până acum, tot va lăsa o gaură undeva la un moment dat, plus că vă ziceam, e foarte posibil să ai o taxă acolo luată de Oman și de Iran prin trecerea prin strâmtoarea Hormuz, da? Și asta din nou va duce la prețuri mai mari. Deci asta posibil să dăuneze pe termen mai lung ce s-a întâmplat, chiar dacă conflictul se termină. Dacă se termină, poți să vezi o urcare în piețele financiare mai sustenabilă, adică ai putea să vezi S&P-ul 6800 plus, ai putea să vezi petrolul, cum ziceam, $80-90 Brentul. E foarte plauzibil într-un deal și desigur Bitcoin ai putea să-l vezi spre $80.000. Ok? Asta ar fi scenariul al doilea, care are o șansă un pic mai mică decât primul scenariu. Da? Un deal acum nu prea pare pe masă momentan, ci mai repede o discuție, din nou o amânare și deal-ul care ar putea veni în 2-3 săptămâni. Desigur mai e și scenariul negativ, care și ăsta are o probabilitate și trebuie să ne pregătim pentru el, în care Donald Trump decide să atace infrastructura energetică și intrăm într-un război mai extins. E bine, atunci știm foarte bine ce se va întâmpla, mai ales cu piețele financiare. Vom avea o corecție destul de mare pentru equities, pentru bursa americană. Poți să vezi S&P-ul spre 6.000-6.100, oricum a fost aproape de 6.200-6.300 regiunea respectivă. Poți să-l vezi spre 6.000, adică o corecție destul de mare. Poți să vezi petrolul la 125-130, poate chiar $150, o amenințare destul de mare pentru o recesiune planetară, după cum ne zicea și Larry Fink, CEO-ul de la BlackRock.
unul dintre cei mai mari asset manager din lume, cu vreo 12-13 trilioane, doar 12-13 trilioane sub stăpânire, deci ai putea să vezi asta. Și desigur ai putea să vezi Bitcoin din nou spre 60.000 în acest scenariu, poate chiar un pic sub 60.000, dar, probabilitatea mea personală e că vom vedea prima, deja putem să observăm dacă mergeți pe danielniță.ro și vă invit să faceți asta, deoarece găsiți tot ce aveți nevoie aici în secțiunea dashboard-ului. Putem să vedem înaintea de deschiderea piețelor cum arată situația. Putem să vedem că S&P-ul un pic pe roșu era pe verde un pic mai devreme, deci ceva volatilitate o să fie aici, în timp ce petrolul, dacă ne uităm, US Oil, deci nu e Brent-ul, e US Oil, urcă aici, ok? Deci am putea să vedem prima probabilitate dacă piețele financiare nu corectează și mai puternic. Adică vezi un S&P la 2-3, minus 2-3, 4% înainte de acest eveniment, înseamnă că ar putea să fie o problemă și atunci pe știri pe surse e foarte posibil ca Trump să chiar atace infrastructura Iranului. Acum am văzut că nu prea s-au înțeles, adică deal nu prea e vorba, e fie scenariu 2, fie scenariu 1, fie scenariu 3 din punctul ăsta de vedere. Nu vrem scenariu 3 în niciun caz, deoarece va duce la un conflict și mai aprins. Dar puteți merge pe danielniță.ro, uitați-vă la futures, aici se va deschide și piața bursieră în câteva ore, la ora 15, la ora 16:30 ora României, dar puteți să vedeți aici, aveți și acțiuni individuale, aveți tot ce aveți nevoie și zona de criptomonede, le găsiți pe toate, tot aici, ok? Bun, deci astea sunt scenariile, asta cred că va face Taco Trump, cred că va face din nou un taco și nu va ataca. Acum sperăm și ne rugăm cu toții să nu facă următorul pas, să nu atace, deoarece va fi rău pentru toată planeta. Foarte, foarte rău pentru toată planeta, inclusiv pentru Statele Unite ulterior. Bun, dacă aveți o opinie, o puteți lăsa și voi în comentarii. Închem cu un ton un pic mai funny, dar nu știu cât de funny e. Putem să vedem aici pe Trump la conferința de presă de Paște, deoarece a fost și de Paște. Apropo, Trump a avut și un comunicat foarte ciudat în care zicea Open the effing straight, ceea ce destul de ciudat de la un președinte american, cred că e cel mai ciudat comunicat pe care l-am văzut eu vreodată de la un președinte american și a și încheiat cu Praise Allah, ceea ce, wow, este incredibil și a făcut pe aia bastards, adică nenorociți. Păi, deci e incredibil. Da, să închem un pic într-o tonă un pic mai frumoasă și putem să-l vedem aici pe Trump cu Melania și cu acest iepuraș de Paște. Ia să vedem. Normally, when you're in very hostile territory, and I don't think it gets much more hostile than Iran, they're capable fighters, they're very tough people, and there are others like that. You don't mind when the enemy is weak, but that enemy is strong. Not so strong like they were about a month ago, I can tell you. In fact, right now, they're not too strong at all, in my opinion, but we're soon going to find out, aren't we? But when a thing like that happens, where a pilot shot down, in most instances, you're really not able to go in because you'll go in with 200. Da, deci interesant. Cum ar fi să fii ursuleț aici, iepuraș de Paște și să stai lângă Trump, care de Paște vorbește despre război și vorbește și despre Praise Allah, în loc să vorbească despre Isus, despre Dumnezeu și despre religia noastră, da? Aici e incredibil, dar asta este lumea în care trăim momentan. Bun, cam atât. Dacă v-a plăcut acest video, aveți butonul de like un pic mai jos, ajută foarte puternic, ajută și punctele de hype. Deci dacă aveți și puncte de hype, dați și puncte de hype pentru a duce acest video foarte sus în algoritm. Stăm conectați, avem live și mâine și vom analiza, desigur, ce va zice Trump, dar cele mai mari șanse să facă din nou un taco și un fel de înțelegere. Dar vom vedea un moment important pentru direcția piețelor financiare și pentru direcția planetară în această noapte. Dacă vreți să intrați în secțiunea de Patreon, aveți discount 50% cu codul TACO, deci TACO, da? De la TACO Trump, îl puneți acolo și bam, minus 50%. Discount pentru prima lună. Aveți portofoliile mele de acțiuni, de criptomonede, playlist de trading pentru începători, aveți tot ce aveți nevoie acolo, găsiți foarte bine pentru a vă descurca în piețele financiare. Numele Daniel Niță, dacă v-a plăcut, loviți butonul de like, mai aveți linkuri în descriere, mai aveți NordVPN, îl folosesc de peste 5 ani de zile, pe oriunde mă duc să-mi protejez datele, aveți exchange-uri cum ar fi Bybit și o promoție foarte bună la un iPhone Plus 25 de USDC, și multe altele. Pentru acțiune aveți Toro și multe altele în descriere. Până data viitoare, este Safu. Much love, Taco Trump.